Hai, salutare! Poate mulți vă întrebați ce cauciucuri să folosiți la enduro, pe spate. Hai să vă spun eu ce cauciuc să nu folosiți. Metzeler Super Soft DOT 2022, săptămâna 52, da? Ca să vedem că nu e vechi. Și uitați-vă și voi ce pățește. Da? Se taie. Și uite-te la crampon. Deci nu e folosit. Ia uite. Aceasta e tăietură. Da? Ia uite. Uite-i semnul. Uite acolo. Da. Deci eu spun ce cauciuc să nu folosești. Uite și tu cum să tai. Cauciuc de la HAT. Plastic. Deci Metzeler, da? Super Soft. Uite și tu cum s-a tăiat. Păi, ești nebun. N-au stat cauciuc atât de prost. De 6 Day Super Soft. Uite Metzeler. Da? Cred că și dacă puneam unul de kg mergea mai bine. Săptămâna 52, 2022. Da. Deci nu știu ce cauciucuri să folosiți, dar ăsta clar nu-l folosiți. Bine, știu ce cauciucuri. Eu am mers mult pe Mitas 07 și a mers foarte bine. Iar pentru oamenii bogați, Michelin, clar. Hai, vă pup!